Acum filmez, poate îți mai fru. Diferență. E Big Bottle Team Factory. Portat. Da. Adevărul că e frumos. Și are mapa rescrisă. La cu portul făcut, uite-l că e și... Bă, unde ești, mă? Aici e. Aici, tu ești? Da. Da, mă, e mișto tot asta. E prelucrat pe admisie și pe evacuare și sunt portate. Da? Da, e cu... Spacer, nu are nimic. Ai văzut cum e asta? El ceva, el a lucrat. Culoasa. Asta e, chiar sunt curios să vedem ce face. Face treabă țiliște, nu? Păi dacă mi-l iau eu, ce să fac eu? Să mă la curse? Ai făcut asta? Da, mă, să e la portatul. Uite și pistonul. Are grad aici, diferență între asta și... Da, 575 de euro. Prizoane, cam tot ce ne trebuie pentru el. Da, frumos.